6 zone sensibile care excită femeile, domnilor. Știați că există anumite zone pe corpul unei femei care, atunci când sunt atinse conștient și intenționat, pot crea o excitație profundă și pot spori intimitatea dintre voi și partenera voastră? Aceste zone nu sunt doar zone sensibile, sunt adevărate chei pentru momente pasionale de intimitate. Problema este că mulți bărbați fac o greșeală comună. Merg direct în zone care ar putea face o femeie să se simtă inconfortabil sau să-i încalce intimitatea. De aceea, astăzi voi dezvălui 7 zone ușor accesibile pe corpul unei femei care, atunci când sunt atinse corect, pot produce rezultate cu adevărat uimitoare. Vom acoperi câteva zone bine cunoscute și altele care ar putea surprinde pe unii dintre voi. Pregătiți-vă, pentru că înțelegerea voastră asupra interacțiunii fizice nu va mai fi niciodată aceeași după ce vizionați acest videoclip. Notă importantă. Aceste informații ar trebui folosite pentru a construi o relație într-un cadru legitim și în mod corect. Înainte de a începe, dacă sunteți nou pe canal, nu uitați să vă abonați și să activați notificările pentru a rămâne la curent. Sprijinul dumneavoastră continuu ne ajută să oferim conținut mai exclusiv despre relații și atracție. În primul rând, urechile și lobii urechilor. Să începem cu o zonă pe care mulți bărbați o subestimează, urechile și, în special, lobii urechilor. Această zonă este incredibil de sensibilă și plină de terminații nervoase. Răspunde rapid la atingeri ușoare, la atingerea delicată a vârfurilor degetelor sau chiar la o șoaptă blândă. Multe femei se bucură să fie atinse sau sărutate în lobii urechilor și uneori chiar mușcate foarte ușor. Dar amintiți-vă, reacția fiecărei femei este diferită, așa că fiți atenți la indiciile ei. Psihologii indică faptul că această zonă este legată de părți ale creierului responsabile de emoții și plăcere. Vă puteți folosi buzele sau puteți sufla ușor în urechea ei pentru a adăuga o notă subtilă de excitație. Cheia aici este blândețea. Începeți calm și observați-i reacția. Dacă se apropie, sunteți pe drumul cel bun. În al doilea rând, gâtul. Această zonă este cunoscută pentru capacitatea sa de a evoca pielea de găină și dorința. Femeilor le plac adesea săruturile și mângâierile blânde pe gât, cu condiția ca acestea să fie blânde și să nu lase urme. Pielea de pe gât este foarte subțire și bogată în terminații nervoase și este direct legată de sentimentele de intimitate. Un sărut blând, o atingere ușoară cu degetele sau o respirație caldă pot provoca un răspuns imediat. Atingerea ușoară a gâtului nu numai că exprimă dorința, ci demonstrează și grija și capacitatea ta de a crea un moment autentic de apropiere, pe care multe femei îl interpretează ca un semn de afecțiune și îngrijire. Pentru a spori efectul, concentrează-te pe baza gâtului, lângă claviculă. În al treilea rând, partea inferioară a spatelui. Potrivit experților în limbajul corpului, atingerea părții inferioare a spatelui este un semn de protecție și interes. Această zonă combină sentimentele de confort și atracție, iar atingerea ei cu atenție promovează simultan un sentiment de securitate și dorință. Punerea ușoară a mâinii pe partea inferioară a spatelui ei în timpul unei conversații sau într-o situație apropiată poate avea un efect foarte puternic. Un masaj blând cu degetul mare, urmând curbele naturale ale corpului, poate de asemenea ajută la ameliorarea tensiunii și la evocarea unor sentimente plăcute. Partea lombară este considerată o legătură între confortul emoțional și atractivitatea fizică. În al patrulea rând, capul și scalpul. Această zonă necesită puțin tact. Nu este vorba doar de a-i atinge părul, ci de a folosi acest moment pentru a crea un sentiment de interes și apropiere. Trecându-ți ușor degetele prin părul ei, oferindu-i un simplu compliment sau un masaj ușor al scalpului declanșează eliberarea de oxitocină, hormonul încrederii și al legăturii. Mișcări circulare blânde pe ceafă și în spatele urechilor o vor relaxa și vor deschide o conexiune emoțională mai profundă. În al cincilea rând, buzele sunt una dintre cele mai evidente zone. Totuși merită toată atenția. Când săruți o femeie, nu doar îi atingi corpul, îți exprimi sentimentele și dorința. Buzele sunt pline de terminații nervoase
ceea ce le face foarte receptive. Un sărut blând urmat de o atingere puțin mai profundă sau o mușcătură ușoară pe buza inferioară îi poate crește semnificativ dorința. În psihologie, aceste gesturi sunt considerate semne de respect și interes, ceea ce întărește atracția ei față de tine. Nu uita, un sărut este un limbaj în sine. A șasea, picioarele, o zonă la care mulți nu se așteaptă, dar una incredibil de puternică. Picioarele sunt adesea trecute cu vederea, chiar dacă conțin o multitudine de terminații nervoase. Ținând ușor picioarele, aplicând o presiune ușoară pe arcade și mângâindu-i degetele de la picioare și gleznele, îi pot oferi o profundă senzație de relaxare și pot chiar evoca o senzație neașteptată. Acest tip de atenție demonstrează sensibilitatea și atenția ta la detalii. A șaptea, interiorul coapselor. Încheiem cu o zonă foarte sensibilă și adesea trecută cu vederea. Atingerea acestei zone este îndrăzneață, da, dar dacă este făcută corect, poate fi incredibil de puternică. Pielea de aici este delicată, iar nervii sunt foarte receptivi, făcând atingeri ușoare sau presiuni moderate cu palma, capabile să creeze o tensiune intimă intensă. Cheia este să o iei încet și să-ți acorzi timp. Nu te grăbi. Mângâierea ușoară a acestei zone înainte de a trece la orice altceva poate transforma un simplu moment într-o experiență pasională. Pe scurt, acestea sunt cele mai importante 7 zone ale corpului unei femei care pot avea un efect puternic atunci când sunt atinse ușor și conștient. Dar amintiți-vă întotdeauna, nu este vorba doar despre tehnică, ci despre grijă, respect și conexiune emoțională. Dacă ați găsit acest videoclip util, nu uitați să dați like și să vă abonați și să vă împărtășiți gândurile în comentarii. Ce zonă vi s-a părut cea mai interesantă? Vă mulțumim pentru vizionare și ne vedem curând cu mai multe secrete despre psihologie, relații și atracție.